Era noapte când sângele lui udă pe mantul, iar el nu mai știa dacă mai respira se a un dius sau se a un om oricare, gata se mora singur, uitat de toții cărora le jurez credință. În Asia clipa de întuneric absolut, o mană necunoscută, ai atins fața și o blandit spicher, nu o mai simțais de ani întregi, în palatel risi el puteriai, o femei fără nium pentru el, dar cu o inima mai merdicat oris Coroana, el ei privit în ochii și ai șaptit că est în siguranță, fără să ștai că tocmai salvasa viața celui mai puternic bărbat din tot ținutul. Dar ei nu bănuia su, caiar în Asia noapte. Siniva forte, apropiat lui planuia sosi, asigur su, Ducele nu va mai respira niciodată. IRL, ascuns sub o identitate falsă, urma să ofel an adevărata de dureros, încat avea să o schimbe pentru tot dona, felul în care privia loialitatea, a iubirea și propriul destin. Dacă vrei să afli cum se termină povestea asta, abonează-te la canal și lasă un like și spune-mi în comentarii. Din si oraș mă urmărești, aș fi foarte curios să știu cât de departe ajung aceste povesti. Hai să continuăm. Întunericul nu avea marginii în noaptea Asia, iar singurul sunet care sfârșia liniștea pădurii era bătaia disperată a copilor anului cal lansat în goana nebună, urmată de respirația sacadată, ei anului bărbat care nu mai știa dacă va apuca următorul cot al drumului. Era Adrian, tânărul dus de Ravenmore, cu o rană adâncă în costa stângă sângerând prin mantia lui nobiliară, acum sfârșiată și pătată de noroi și de propriul sânge. Ochii lui, altădată risi și stăpanii pe fiecare situații, alunecau acum februl între groza și o hotărâre înghețată de a rămâne în viață cu oris preț. Cu doar câteva ori în urmă fuzez atacat chiar pe pământurail care ui părtou numele, acolo unde ar fi tribut să fie mai în siguranță decât oriunde altundeva pe lume, iar acum singurul lucru pe care ul mai știa cu certitudine era ți comlusen ce viu, să neu homuntiu. Calul, epuizat și el, se poticnia la fiecare pas, iar Adrian simția computerul îl părăsesc treptat. Sa nisipul care se scurge printre digit. Sângele ai îmbiba cămașa faină, candva albă, acum de on roșu incis se sclaipia slab, în lumina farava, alunia-i se riușia, se pătrundă printre coroanele copasilor. Fiecare hărgicaciură a caliului în smulge gemit, inăbușit. Dinții ai încleștații se să nu strige, căci-i strigat, în noaptea Asia ar fi însemnat mortia sigură. Si gândia la tatăl său, la juramentul pe care îl făcuse când priluise titlul de Deus, la toate fesele omenilor din ducat care îl privau cu încredere, și la ironia cumplită a faptului că exact omenii pe care îl credea si mai loiali erau acum si care îl vanau prin întuneric, când, în cele din urmă, calul se poticni definitiv și Adrian se prăbuși la pământ lângă malul anului parau, la marginia anului sat mai pe care abia îl distinge în beznă, simți cum lumea în sip se învarta în jurul lui, febra ui ardia templele, iar dureria din costa pulsa, la fiecare bătaie de inimă, se a onsis care ui număra claipele romeis, si tare cu ultimale puteri spre ambra, anărtiu fișurii dis, trupul lui lăsând o dara subsair de sânge pe iarba umedă de rua, respira griu, cu gura lipita de pământul rise, când auzi seva se o înghețe, sângele în vin mai rud decât oris rana, voții care se apropiau prin întuneric, voții pe care le recunostia prea bine, voții el omenilor din propria lui garda personală, trebuie să ne întoarsem și să terminăm triba, spius una dintre voții, joasă și fără nicio ezitare. De parcă ar fi vorbit despre o sarcină banală și nu despre uciderea propriului stăpân. Nu putem lăsa nimic la voia întâmplăriei. Dacă îl găsește siniva viu, tot planul se dus derapă. O a doua voz, mai ezitantă, murmură-siva despre riscul de a fi văzuții de satania care se treză odată cu zoria,
Iar prima vos răspuns taios că nu au de els, ca ordinele fusesera clar. Ducele trebuia să moră, in noaptea esiasta, indiferent de preț. Adrian rămase nemișcat, țiu inima bătându-i atât de puternic încat, se temia să-i șeg, evia să îl trădezi prin propriul zigomot, si strecură și mai adânc în tufișurii, mușcându-și buza pana, simți gustul metalic al sângelui. În timp si pași celor doi bărbații triso la doar câțiva metri de ascunzătoarea lui. În clipa aceea, întins în noroi, ranit și complet singur, siva se raps definitiv în sufletul lui Adrian. Ducele de Ravenmore, Q toait titlurail, toaita puteria și toaita încrederea lui o arba, în omenia din jur, muria acolo, în întunericul acela iung și rese. Și în locul lui, fără să știe încă cine va deveni, se naștea un bărbat fără nume, fără titlu, fără nimeni pe lumea aceasta chiar să știe măcar că mai există. Osail se îndepărtară treptat, dizolvându-se înapoi în noapte, iar Adrian rămase acolo mult timp după se, ultimul icu al pașilor disperu, incapabil să se miște, incapabil chiar să plângă, deși simțea lacrimile arzându-i sub pliop, și desprins chiumainii tremurând de mantia ducală, singurul obiect chiar ar fi putut dezvălui identitatea, și o îngropa în graba sub un strat de frunzi, umid și noroi, ascunzând astfel ultima dovadă, a sine fusez cu adevărat. Apoi, epuizat dincolo de oris limita pe care o cunoscus vreodată, se prăbuși într-un somn febril și cinuit, trupul lui rămânând întins la marginia parolului, expus și vulnerabil sub serul care incipia, încet, să se coloreze în nuanțele palide el zorilor. Fu găsit acolo, câteva ori mai târziu, diotanara care cobora spre parau cu un coș, plin de plante medicinale culis din pădure. Ilara, fiica ferarului saciului, obișnuia să adun ierburii în fiecare dimineață de vrim, înainte să ia sorele să încălzească prieter erul și să iusius rua de pe frunzi. Când zari trupul nemișcat de lângă apă, prima ei reacții fu spaima, crezu, pentru o clipă îngrozitoare, se găsaiz în mort. Se apropii cu prudență, coșul tremurându-i în mâini, și abia atunci observă mișcarea slabă a pieptului lui, respirația superficială care dovedea că în bărbatul încă troia, deși pe mucia prăpăstiai. În genunche lângă, el fără să stii pe gânduri, deși nu el cunostia și nu avea, nicio idee sine ar putea fi acest strain ranit atât de grav, cu hain cândva, fain acum sfârșit și plin de noroi. Instinctul idea ajută, format din ani întregi în care, și văzut statul tratând rani și, arșuri la forja, o faciu să-i verifici imediat rana din costa, apăsând ferm o bucată de material rupt din propria roci, pentru a opri sângererea. Adrian se mișcă slab, gemând, iar plio apel lui, grele se ridicară cu grutet, ochii lui întâlnind pentru prima dată, chipul îngrijorat al anei necunoscut aplicai deasupra lui, ciu parul casteniu căzându-i peste omerii și, ochii căprui plini de o campejun pe care el nu o mai văzut de foarte mult timp. Ești în siguranță acum. Șoptii cu o blândeț care îi străpânți pieptul mai adânc decât oris sebi ar fi putut o face vreodată. Erau cuvinte simple, rostai de o străină care nu avea, nicio idee sine, se afla cu adevărat în fața ei. Cuvinte pe care Adrian nu le mai auzais de la nimeni de ani întregi, nu în felul acesta, nu fără inters ascuns sau calcul politic în spetele lor. În clipa aceea, cu sângele încă umezindu-i costa și cu intriga lui lum prăbușită în ruin, Adrian simți pentru prima dată de la mortea, vieția se veci o urmă fără de speranță, și, deși nu o știa încă, tânăra esiasta necunoscută avea să schimbe pentru totdeauna destinul anului întreg ducat. Ilara il tari pe strainul ranit cu o forță pe care nisi ei nu știa că o posedă, trecându-i brațul peste umerii ai subsiri și sprijinindu-l el pas cu pas pe poteca îngustă, si ducia spre forja tatălui ai. Bărbatul era greu, mult mai greu decât ar fi bănuit,
privind trupul lui zvelt, iar sângele lui i-a pateis deja rochia de dimineața, lăsând pe sesatura aspra odara roșie înceasă. Când ajunseră la forge, elara il dus direct în camera maică din spatele atelierului. O încapier modestă cu un pat ingas de lemn și un scon șubred, andi tatal, ei obișnuia să se odihnească între cămenzail grile. El întins pe pat cu grija, observând cam chipul lui palid se crispa la fiecare mișcare, iar buzelii lui uscate murmurau cuvinte fără senators, pierdut între conștiință și deler. În zilele care urmără, elara deveni ambra aselui strain fără nium. Vorbia carp curate în apa de la foc, prepara cataplasme din ierbiurail picher, le cunostia atat de bain, arnica pentru amflecua, coada șoriseliului pentru sangerer, salvi pentru febra care nu voia să îi le deșis, și a schimba bandagel de 3 ori pe zi, cu răbdarea fermă a cuiva obișnuiți să îngrijească ranii. Tatal ai, un bărbat tăcat și prudent, o privais lângând văzius străinul adus în casa lor, dar nu spiusis nimic, încrizator în judecata fisei sale, deși în ochii ai lui se sitia neliniștia anului am chiar trăis distul ca să ștai, ca străinii ai raniti aduc rariori vești bun. Când febra în sporco în sfârșit să sidiz, Adrian deschis ochii și gasi și perice de ochii căprui aplicații de zupra lui. De data asta mintia lui era limpid, iar cu limpezimia venia și frica, o frica risecherui strangea pieptul mai terdicat ores bandaj. Elara, chiar stătea pe sconul de lângă pat, ciu un bol de supă fierbinte în mâini, îi zambi și îi spius cu vosia asia blanda siei, în sfârșit arată siei un om viu și nu chiar o fantomă rătăsită. Sine ești? Il întrebă ei direct, fără ocolișuri, privindu-i el cu o curiozitate sinceră lipsită de ores bănuială. Adrian simți că mențiunea se formează în gura lui, înainte să o poată opri, un instinct de supraviețuire mai puternic decât ores principiul moral învățat vreodată la cărt. Aldrich, rosti el, iar numele acela simplu, inventat pe loc, se așeza pe limba lui cu o ușurință care îl surprins. Sant an calator, am fost atacat pe drum și am pierdut tot ce aveam. Cuvintele sunau plauzibil, iar elara nu avea niciun motiv să se îndoiască. Și totuși, în adâncul pieptului lui, siva se strâns dureros, un nod de vinovații care avea, să crească cu fiecare zi petrecută sub acest acoperiș, pranit de fiecare privire sinceră pe care i-a oferia, anului bărbat care nu există cu adevărat. Pe măsură se forțela i se întorso, Adrian descoperi din patul acela în gastolum pe care, n-o cunoscus niciodată, deși fuzes toată viața stăpanului ai, auzeai și ocanitul ritmic al șiocaniului pe nicovala dimineața de vrim, simței mirosul de carbon și metal ars pătrunzând prin peretele subsaier de lemn, vedeai lumina sora lui desenând linia de aur pe podoa de piatră, observa cum elara alerga de la un capăt la altul al atelierului, cu o prispire care îl uimia. Mai înainte ei mai si dar puternais manuind anelte pe care, el nu li-ar fai putut numi, frontia ei perlând de sudoar pe care o ștergia cu dosul palmai, fără să se plângă, și simția, cu o rușine adâncă, cât de puțin știus cu adevărat despre viața oamenilor pe care îi găverna din confortul castelului său. Elara nu avea răbdare pentru o aspeții lăneși. În clipa în care Adrian reuși să stie în picioar, i pius în mâini o găliată și il trimis la fontană. Dacă poți sta în picioar, poți și munți. I spius iar tonul ei consigna asia logică, simplă a oamenilor care, nu iși piuto, permit luxul de a sta degeaba. Adrian, care nu ținius niciodată în mâini alțiva decât o pană de scris sau o sebi de ceremonii, se trezi împletisindu-se cu găliata, vărsând jumătate din apa pe sisme și, revenind la forja ud și stangenit, se ia un copil prins la prima poznă. Candil pius să hrănească ca ei, ampluge ghiabul cu de 3 ori mai multă ovas decât trebuia, iar candil trimais să organizeze aneltil, le amesteca pitoet atat de ru încât tetal,
Elarai ridica o spranțiana, fără să scotă în cuvânt. Rasul Elarei, când el văzu în acest situației, fu cel mai curat sunet picher, il ozais Adrian de ani întregi. Nu era rasul politicos al domnelor de la cort, nisi cicotitul ascuns în spatele ivantaielor. Era un raz decis, sonor cărui lumina întregul cip și cărui îl făcea ochii să strălucească, de o veselie atât de autentică încât Adrian simți cum se va înghețat în pieptul lui însep, foarte încet, să se topiască. Serul devenai sera el lor, momente furei din, mersul neîntrerupt al mansiei. Când tatel Elarei se retragea de vrim șai ei rămânau singuri, în lumina tremurandă a opeției. Elara ui povestea despre viața în sat, despre mama ei pierdută, în urmă cu câțiva ani, despre visul ei de a vedea se afla dincolo de dilural care ui, marginau lumea de când se știa. Iar Adrian, prins în capcana propriei mențiuni, ea răspândia cu povesti despre locuri pe care pretendia că le vazius ca simplu caleter, dar care erau de fapt fragmente din propria lui viața de Deus, travestit și repovestit din alt unghi. Descria bancetel ca pe sărbătorii, observat de departe, descria cărțile interior el castelelor ca pe locuri, pe langa care trecuți în drumeției, și-ai simția, și fiecare mențiună strecurată printre adevăruri parțial, cam prăpastia dintre sine era, și-ai sine pretendia să apăst să adansia tot mai mult. Și-ai totuși, tocmai acest siri, petrecut în mențiunea conținu cele mai adevărat momente din viața lui. Feliul în care Elara îl asculta, tiu barbia spragenită în palmă și ochii mari fixați pe aia lui, fără nicio barieră de rang sau protocol, îl făcea să se simtă, pentru prima oară, văzut cu adevărat. Într-o seară, când ei povestia razand cam, în copilărie încerca să facă o sebi din resturail de metal el tatălui ei și, aprop de dus foc atelierul lui, Adrian o privi lang și simți cam, inima ai se strange cu o intensitate aprop dureroasă. Era atât de vai, atât de luminoasă, atât de liberă, în feliul ei de a fai, încât langa ei toet salail de tron și toet, bancetel din lum, ai se pero senuși și gol. Adrian recunoscu în elan sentiment pe care nicio diplomații de curt nu el pregătais sa în frunte. Se îndrăgostia de o femeie care cunostia doar o umbră a lui, o versiune inventată, și esi asta conștientiza el amplia, simultan de o bucurie arzătoare și de o teroare adâncă, pentru că știa că va veni ziua în care va trebui să ai spună adevărul. Și se temia, mai mult decât se temius de asasiniai din noaptea asia neagră, si-o în ziua asia o va pierde, pentru totdeauna. Dimineața asia se ridica leneșa deasupra saciului, cu siața subsair lepindu-se de acoperișura el jos el caseler, când Adrian se trezi cu o hotărâre pe care o simțais crescând în piept de câteva zile. Nu mai putea rămân acolo, în camera din spatele forgei, trăind din bunătăția anii familia care abia și permitea să se hrănească pe sine. Vedea cum Elara împărția porția la sine, luându-și întotdeauna si mai maică, fără să spună în cuvânt, vedea cum tatăl ai lucra până târziu pentru a compensa timpul pierdut cu un oaspit în plus, și fiecare bucată de pâine acceptată, ai si așeza pe conștiința, sia o piatră. În dus obișnuit, să comand bancet pentru sut de oamenii troia acum din mai la cellar care, nu avou aprop nimic, iar această ironie il ardia mai rudicat rana care ebia, ai se vindeches. Fu în piața saciului, într-o dimineață în care o însoțais pe Elara, sa camper feină, se usa useșă, care avea sa schimbe, cursul zilelor. Un comerciant pe nume Roderick, un bărbat corpulent cu barba roșcată și voz puternică, se plângea terșea o nu găsei, pe naimina dispus să îi îngrijească caii. Manca era mărdară, prost plătită și epuizantă, iar ultimul băiat angajat fugeais după 3 zile, spunând că a prefera să doarmă în șanț decât să mai chiar o găliată de bălăgar. Elara,
fără o clipă de ezitare, îl împins ușor pe Adrian înainte și spius cu un zambet, aldric cota de lucru, e harnic și nu se plânge. Adrian simți cum ai se oprește respirația, dar când ochii lui o întâlniră, pe și văzu încrederea fermă din privirea ei, acceptă fără un cuvânt primul său loc de muncă să servitor. Familizail fioră, în coșmar pe care nisi o pregătire din viața anterioară, nu el ar fi putut anticipa. Mai înainte lui, care nu cunoscuse radicat mănușii fain și, paginail neti de el cărților, se amplură de bașisi dureros care se spargeau și se amplo din nou, lăsându-i pamile crud și sângerande. Hainele din stofa aspra pe care, elara aile de diusui zigaria o pailia obișnuită cu matăzia. Spetele îi duria atât de ter după fiecare zi, încât abia mai reușea să se îndrept, iar genunchii ai se înmuiau sub grutetia sasilor de ovas pe care trebuia să-i chiar la graj. Roderick nu era un om ru, dar nisi unul răbdător. Când Adrian greși legătura de la copită, comerciantul mormai sai un copil ar fi făcut triba mai bine. Când răstărnă canta de epă peste fanul proaspăt uscat, Roderick strigă atât de ter, încât jumătate de sat auzi. Adrian înghiți fiecare umilință. Cu falsail încleștet, simțind cum orgoliul lui de nobil se sfărama bucata cu bucata. El, care fusez obișnuit, să ia omenia se plis la trisirea lui și să ia, anticipis fiecare dorință, era acum certat, să ia un slugoi nepraisăput, de un comerciant dintr-un sat uitat de lume. Și, totuși, pe măsura se zilele triso, si va nișteptat începu să se nască din această umilință. Era senzația de a fi judecat nu pentru sângele care îi curgea prin vin, si doar pentru sia si era capabil să facă cu propriul mâini. Când reuși în sfârșit să piri în cal fără să fie corectat, satisfacția fu mai intensă decât oris victorii diplomatică de la masa Consiliului Ducal. Când Roderick intră o seară, ea îi arrancă o monedă de arama spunându-i scurt că se descărcă acceptabil. Adrian o strâns în palma sia pisi mai prețioasă comora primită vreodată, pentru sia era prima castigată prin sudoarea Franției sale. Serul însă aparțineau doar lui și elarei, și erau răsplata care îl făcea să suport oriscin al zilei. Se întorsau amândoi în spetele forgei, obosiții și mărdarii, și împărsau sine simple, pain negră cu branză de capră și Kate în mar din livada vecinului, într-o liniște blandă care nu avea nevoie de cuvinte. Adrian observa cum ilara il privia în asil siri, și în ochii ei nu există maila, ci siva, mult mai prețios. Un respect autentic, câștigat prin efort real, prin mâini jupuit, nu prin titluri mostenite. Niciun nobil de la curt nu îl făcuse să se simtă atât de valoros pe cât reușea această tânără dor, privindu-l cu ochii asia, caprui, plinai de căldură. Într-o seară, după o zi în care Roderick îl pusise să cure singur un grajd întreg, Adrian se prăbuși pe banca din fața, forgei cu un oftat adânc. Ilara ieși și se așeza lângă el, aproape de tot, umărul ei atingând umărul lui, și rămaseră tăcuții privind cerul care se stingea, în nuanțe de portocaliu și violet. Știi si cred? Spius într-un târziu. Cred că ești cel mai neprisăput ingrigitor de cai pe care el am cunoscut. Adrian răz obozit, iar continuă cu o seriozitate care îl surprins. Dar ești singurul om care nu renunță, indiferent cât de greu și asta valorează mai mult decât oris pricepier. Cuvintele ei se înfipseră în inimă, și Adrian simți o dorință copleșitoare de ei spun totul, de a risipi mențiunea care stătea între ei în zid invizibil. Dar se abținu, strângând din pumnii, pentru să știa iar adevărul nu el ar fi eliberat, si ea ar fi pus viața în pericol. Rămei stachit, privind stelele care apărau una Kate una, simțind căldura umărului ei lipit de al lui și întrebându-se cât timp mai poet trai în esias masicon. Frumoasă. Dacă serurile erau dedicat inimia, zilele începuseră să aparțină unei investigații pe care Adrian o conducea în tăsir.
la grăjduri, la fantana, în piață, oriunde omenii ai vorbo liber, fără să bănuiască si again, un nobil deghizat li ascultă fiecare cuvânt. El culegia informației fragment cu fragment. Aflaze șia, în noaptia dispariției sale fuseseră văzuții călăreții necunoscuții, intrând pe porța el castelului la or neobișnuit, să ieșie enumait garzi fuseseră mutate de la postura lor exact în sira atacului, și ieși, Lord Bastian oferais recompens generoase servitorilor care aia ei jurasera loialitate imediat după eveniment. Fiecare detaliu, singur, putea fi explicat prin coincidență. Dar împreună, Eli alcătuiau un tablu dinsi mai întuncat, care îl trimitea cu gândul exact acolo, unde nu voia să ajungă, spre certitudinea si propria familie oi planuis mortea cu sangrisi. Nu știa încă unde il va dus asist făr, dar simția si adevărul se afla, în locuri mult mai periculos decât își doria. Zorie se leai dimineția duseră QA o comandă picher, elara o aștepta de câteva zile, un set de potkov și balamal destinet garnizoane ai Ducele, pis picher tetel eile forjas cu grija meticuloasă, a anui meștercher știa că lucrărail trimais la casteluri ai de faino reputația. Elara obișnuia să facă însă și livrăriel, cunoscând drumul și picațiva dintre servitoria de la porții. Iar în dimineața aceea îi spiuz lui, Adrian CF4, avea nevoie de ajutor pentru a cara coșurail greli. Adrian simți campamentul ei se discaid sub pișioar. Castelul, propriul lui castel, locul în care crescus și respiras, fiecare zi din viața lui pană, în noaptea aceea negră, și unde acum trebuia să pășească, se un simplu hamul care cara fierării pentru garda ducala. Drumul spre castel fu un cin tăcut. Su fiecare pas care il apropia de zidural masiv de piatră seniuși, inima lui bătea mai ter, iar mainail ai se umizo pe toarta coșului de metal. Elara, mergând alături de el cu pașii siguri, ai povestia despre prima dată când venis ACQ tetel A, când era doar o fetiță de 6 ani care rămăsis cu gura cascată, în fața târnurilor, în alte și, astegurile flucurând în vant. Adrian o asculta fără să odă cu adevărat, pentru că ochii lui erau prinși de silueta castelului care crestia în fața lor, și fiecare piatră din asil ziduri o striga în un picher, nu mai avea voie să-l port. La porții, un guardian le facu semn să trică, fără să le acord mai mult de o privire, și Adrian simți un amestec de ușurări și durer când realiza cât de complet devenais invisibil. El, Ducele acestui castel, omul el cărui portret atârnau pe pereții salilor interior, trecia acum prin propria portă, fără să naimeni să ai ridic măcar privirea. Era să așa cam Adrian de Ravenmore, nu existeis niciodată, iar în locul lui nu rămăseis decât o absență pe care lumea se grăbia să o ampulchiu olțeniva. Ilara il conduce prin cărtia interioară spre depozitul garnizoanei, trecând pe lângă grajdurel pe care la chinostia pana în cel mai mic detaliu, pe lângă grădina unde mama lui plantei strandafirii albai, pe lângă fantana de piatră sculptată, cu blazonul familiei sale, fiecare colț, fiecare prag, fiecare crăpătură din ziduria ei vorbia, despre o viață care peria a fi aparținat altcuiva, și el trebuia să trică pe lângă toit, cu capul plecat, cu spetel, încovoiat sub grutetia coșului, fără să din niciun semn că recunoaște locul în care iși petrecus fiecare zi din primia 20 și sinții de ani ai vieții. Fu în timp si Ilara, prida fieraria, anui intendenția ca Adrian, așteptând în ambra anui pailan de piatră, auzisiva si ea că opri inima. Două voci jos și grăbait vino de după colțul coridorului, iar tonul lor conspirativ nu lăsa nicio îndoială si că vorbitorii nu doru să fie auziți. Adrian se lipi de pylon, reținându-și respirația și ascultă. Consiliul se întrunește main. Lord Bastian insistă să se declare ducatul vacant și să se acord regența completă.
Spus primul glas, în bărbat cu accent de officer. Spun că dacă Ducele ar fi fost în viață, ar fi arătat deja. Al doilea glas, mai tânăr, răspuns în șoptă, dar corpul nu a fost găsit. Fără corp, fără dovadă. Primul îl întrerup stăios. Bastian arsasinirea a jumătate din Consiliu și controlul trezoreriei de 2 săptămâni. Corpul nu mai contează. Și dacă ești deștept, nisi tu nu vei più întrebări despre noaptea aceea. Numele lui Bastian ricoșa în mintea lui. Adrian sia în clopot de alarmă. Vărul lui, Lord Bastian de Ashworth, cel care crescuse Miriu în umbra lui, Miriu la un pas în spetele troniului, Miriu politicos și atent la fiecare mișcare. Adrian își amintia chipul lui de la ultimul consiliu, zambetul acela subsire, mai înail Miriu împrunit, privirea care nu dezvaluia niciodată mai, mult decât voia. Il crezius ambițios, poet invidios, dar niciodată nu și ar fi, imaginat că se asia ambiții putea lua forma anului ordin de asasinat, și totuși, ascuns în spetele anului pailan din propriul castel, totul incipia să se lege cu o logică completă. Candelara riveni și ai facu semn că au terminat. Adrian o urmă, în tăsir prin curtea interioară, cu pașii mecanici ai anului, care abia și mai simte trupul. Nu îndrăzni să privească, în urmă, spre ferestrele unde știa ceea se afla, dormitorul său, bairul său, viața sa de dinainte. Mers cu capul plecat pana se porțail castelului rămazera, în spate și drumul de țara, ai înghiții din nou în siguranța anonimatului. Drumul înapoi fu scaldat într-o tăsir, apăsătoare pe care elara o simți se api o schimbe bruscă de vrim. Bărbatul care dimineața glumais cu era acum o prezență rigidă care mergea alături fără să o vadă cu adevărat. Privirea lui era pierdută undeva departe, iar mai înail, observa îi trimirou ușor în ciuda erului cald. Ajunși la forjă, în lumina amergului, Adrian se apucă să aranjeze uneltel cu gesturi automate, dar mai înail îl trădau, lasă să cadă în siocan, încărcă niște chiurel, apoi rămase per și simplu nimișcat cu privirea fixată, pe perete. Elara se apropie încet și îi atins brațul. Aldrich, spus cu blandeț fermă, C.S.A. întâmplat acolo, de când am plecat de la castel ești în alt om. Adrian o privi, și în ochii lui, Elara văzu o dureratat de adancă, încat peria să vină din locurii pe care, niciun caleter simplu în ar fi tribut să le cunoască. El deșai gura, iar pentru o clipă crezu că va vorbai, și va sparge în sfârșit tăsirea aceea gri. Dar Adrian clătină din cap, înghisând cu griu, și-ai spus cu o voz spartă. Sunt doar obozit, Elara. A fost o zi lungă. Nu el crezu. Asta era limpid din filiul în care Ducele ai se strânseră și din privirea, care rămase fixată pe chipul lui câteva clip prea lungi. Dar nu insistă, pentru să îi înțelegea, cu asia intuiții ai excusită să îi există rani pe care nu le poți descide forțat fără să le faci mai rel. Se întors spre forja și îl lasă singur, iar Adrian rămase acolo cu fruntea lipită de peretele rise, simțind cam grutetia secretului devenia aproape imposibil de suportat. Doria din tot sufletul să îi spună adevărul, să vadă în ochii ei altceva decât încrederea oferită anului bărbat care nu există. Dar adevărul ar fi însemnat pericol pentru el și mai ales pentru ei, și așa rămas, suspendat între două lumii, cu numele lui, Bastian Arzandui, în minte și cu chipul elarei Arzandui, în inimă. Accuzera câteva zile de la vizita la castel, iar Adrian nu reușea să scape de umbra gri care ai se așezase pe suflet. Noaptea se trezea transpirat, cu numele lui Bastian pe buz, iar ziua se mișcă printre treburail grăjdului se a un om care și porta trupul fără să le locuiască siu adevărat. Elara îl observă cu o neliniște crescândă.
privindu el QACA ochi caprui care parca, ui saito fiecare gand mai bain, dicat, R5 rutel să recunoască. Într-o seară, când tatăl ei se retrase de vrim și si doi rămazera singuri în speteli forgei, Q jarul stins fiumgând în vetra și serul presorat Q stel, elara oi pius mana pi brat și ol, opri din aranjatul mecanic al aneltelor pi care le muta fără niciun rost. Oldric, spiuzi, și vosia e avia asia blandeț firma care nu admitea escaiv, nu mai pot să stau langa tain în fiecare seară prefăcându-mă că nu vad cum te sfășiai pi din-antru. Spiun mi sete masina, oris R5. Nu ți sir totul, dor atat cat poți. Adriano privi lang, shai în lumina slabă a jarului cipul ei peria sculptat dintr-o materie mai caldă dicat oris piatra prețioasă văzută vriodată în tezorul ducal. Simți cum siva se fijurează în zidul ridicat în jurul adevărului. Shai deși nu putu să-l daram complet, lasă să trică prin crapaturi fragmente de sinceritate. Există oamenii care vor să mă vadă mort, spiuzel. Iar cuvintel ieșirea mai aspru dicat intenționa. Oamenii puternici, cărora li-am stat în chel fără să știu, și mă tem elara, pentru că nu știu dacă voi putea vreodată să ți ofer o viață liniștită, fără să privești în urmă la fiecare pas. Si așteptezi la frică, la un pas înapoi instinctiv, la distanța prudentă pe care oris, rațional R5 paso între el și un bărbat vanat de amber periculoes. Dar elara nu se mișcă. Dimpotriva, se apropie cu un pas hotărât, mixurând spațiul dintre ei până când el putu simți caldura ei, mirosul de ierburi și de metal care o însoția pretutindeni. Crezi că mă întrisiză se pericol sant în trecutul tău? Spius i, și vocia ei tremura, nu de frică, si de intensitatea asia si voia să exprim. Am trăit singura de când mama a murit, am ținut forja asta în picioar cu mâinile mele când tata era, prea slabit de durare se ridis, siocanul. Am învățat ca viața nu ți promit niciodată siguranță. Se opri, și Adrian văzu în ochii ei o hotărâre care venia din același locadanc din care ei și tragea forța în fiecare dimineață. Nu mă interesează trecutul tău misterios, nici omenia care te urmăresc. Mă interesează omul care era din, patul acela curani care abia, se vindecau și amansit pana, ai o sangerat pamile, fără să se planga, omul care m.a. făcut, să rad din nou după ani, în care uitesem cum sună propriul miraz. Cuvintele el la vaira, cu o forță pe care nici o sebi NR5, piuttosto egală. Stătea în fața lui această femeie extraordinară, fiecare de fiera care nu avea nimic din sia se lumea numea bogății, și totuși ei oferia tot ce avea, curajul, încrederea, inima ei, fără să seră în schimb altceva decât sinceritatea pe care el nu avea putea da pe deplen. Simți cum ochii ai se amplu de lacrimi și cum pieptul, ai se strange de o emoție etat de puternică încât il duria fizic. Ilara, șopti el, și numele ei sună pe buzel lui să e o rugăciune. Nu mă meriți jumătățail de adevăr pe care ți le ofer, în fiecare seară în loc de sinceritatea pe care o meriți. Oantărarea întristiv piat. Ea ridică mana și ai o așeză pe obraz, palmile, asprait de manca atingându-e, pielia cu o delicatis care contrasta cu tot si, reprezentau mâinile silia puternes. Lasă-mă pe mâini să decide si merit și si nu, murmură ea, iar în vocia ei era o căldură care topia fiecare apărere, fiecare zid ridicat în jurul inimia de când fugeais din castel. Adrian nu mai putu rezista. Tot se reprimes în săptămâna Silia, dorința, tima, singurătatea, dragostea crescută în el sia un foc ranit în tăsir, se reversă într-o singură mișcare, când mâinile lui ai prinser, cipul și buzel, lui ai găsiră pe elei. Sarutul fu la început ezitant, tremurând sub grutatia a tot si rămăsis nespus între ei, dar când elara răspuns cu asia și intensitate, când digital ei se implitaira în părul lui și trupul ei se lipi de al lui,
și cam ar fi cotat, in el on adăpost picher nu el găsais, nicăieri altundeva, totul se transformă. Lumea se restrâns la dimensiunea acelui sărut, la căldura buzelor ai, la batel inimilor lor care cătau același ritm, și pentru prima dată de când fugeais în noaptea aceea, Adrian se simți viu, nu ca Deus, nu ca fugăr, si dor, sia, thin, bărbat care a iubia o femeie cu toată ființa lui, and se desprinseră, rămăseră tiu franțai lipait una de alta, respirând același aer cald în răcoeria nopției. Aiar degetel elarai iai mangaiau iușor siafa Într-un, gest plin de tandris. Ar fi vrut sia acel moment, să nu se termin niciodată, să rămână suspendat în biula aceea perfectă de liniște a iubair, departe de conspirații și trădarii și Coroan care nu adus-o dicat suferință. Dar lumea nu avea de gând să-i lezi în pace. Zigomotul anărpa și grăbiții pe drumul de piatră le sparstă Siria, iar amândoi se desprinseră instinctiv, inimile batându-le puternic. Un băiat tânăr din sat, trimis ca messenger de la așezeria vecină, apăru gafaind și cu ochii mari de emoții, strigând că avea vești important. Lord Bastian, noul stăpân de la castel, anunțase public în Asia zi că dacă adevăratul Deus nu se înfățișa viu în fața Consiliului în termen de 30 de zile, ducatul urma să fie declarat vacant și titlul transferat permanent. Adrian simți cum sângele se retrage din chip, 30 de zile. Nu era un termen de cutar, era un ultimatum deghizat, o sentință pronunțată de un om care știa prea bine să-i hiduseil pe care pretindia să-i hihi, iva i celile rinticoastil matbil în vedea, și vel să-i diabinla, cota era cel pe care ordonei să hiv să-i șec sfință. Zadle lopărul mevid, cora, bună, Bastian nu așteptă întoarcerea lui, conta pe absența lui definitivă, iar asil 30 de zile nu era decat, un spectacol menit să dia aparența de legalitate unei usurpări planificat cu răbdare. Ilara, fără să înțelegă pe deplin de si vestia, il afectes pe aldric atât de puternic, ai văzut chipul și lua mana, strângând-o ferm, se e o ancora aruncată, în mijlocul unei furtunii pe care nu o vedea dar o simția venind. Adrian o strâns mana la rândul lui, privind serul întuncat, și știu cu o claritate dureroasă că ei timpul se scurgea și ei nisipul printre degit și că ei fiecare zi apropia de o alegere pe care nu mai putea să o aman. Noaptea aceea, Adrian nu dormi. Statu întins pe patulingas din spetel, forgei cu ochii larg deschiși în întuneric, în timp si mintii lui se zbătea între două drumuri care amândouă adus-o spre prăpastii. Putea să iasă la lumina imediat, să se prezinte la porțil castelului și să-și strige numele în fața Consiliului. Dar fără dovezi, fără martori, fără nimic altceva decât cuvântul aniui, om pe care lumea îl credea mort, ar fi fost să ia un mil intrând singur în gura lupiului. Bastian controla deja garda, trezoreria, jumătate din Consiliu, și un Deus fără eliații care aper viu când toții îl cred, mort ar fi fost cel mai ușor de eliminat definitiv. Nici si l'alta cale nu era mai puțin dureroasă. Să rămână ascuns, să lezi zilele să trică una din zile 30. Însemna să privească neputințios cum ducatul era fiorat sub acoperișul legalității, cum oamenii ai pe care jurează, să-i protejezi trișo sub stăpânirea anului trădător, și mai însemna să pună în pericol viața, pe care începius, să o construiască alături de elara, singura bucurie cunoscută de când lumea lui se prăbușează. Spre dimineață, cu cercheina dansi și cu mandibula încleștată, Adrian lua o decizie. Nu va ieși la lumina orb și nepregătit, dar nici nu va sta ascuns să ia un laș. Va găsi davzail care să demonstreze trăderia, înainte să ia zile 30 de zile să se scurgă. Era o cursă contra timpului, în care fiecare zi canta și fiecare
Greșeala putea fi ultima. Problema era că nu putea face asta singur. Avea nevoie de un aliat care să cunoască lumea din interiorul castelului. Seniva care să fi văzut cu propria ochi se petrecus în noaptea atacului. Și tocmai când dispereria insipia să el copleșească, soarta lui pus în cale exact omul de care avea nevoie. Se întâmplă într-o după amiază, când Adrian a dus o paesă de metal reparată la casa anului fierar bătrân de la marginea satului, un om pinium thain, retras de ani buni din miserii, care trăia singur, într-o căsuță acoperită de aidra. Bătrânul, ciu parul alb și mainil nodroes, il privi pe Adrian ciu o insistența care il facu să se simtă dezbrăcat de oris deghizar. Il stadi lang, de la frante înaltă la ținuta corpului, de la feliul în care iși ținea, umerii adrepsi, la mișcările mainilor care, oricat de batatorait, nu avo încă ticurail aniui, om crescat la manca gria. Am servit la castelul Ravenmore 30 de ani, spius thain deodată, fără nicio introducere. Am forjat sabii pentru tatăl tău și pentru bunicul tău, și am văzut chipul fiecărui Ravenmore care a părtat vreodată titlul ducal. Adrian îngheți pe loc. Bătrânul se apropie un pas lent dar sigur. Ai asiași frante lată, aselași nas drept, asiași privire, pe care o avea tatăl tău când era tânăr. Poți să te îmbraci în zdrens și să dormi în grajd, dar sângele de Ravenmore nu se ascund. Biet. Adrian simți cam genancii ai se înmoi și se așeză pe scaunul de lângă ușă, incapabil să mai mențină masca părtată atatia săptămânii. Se uită la bătrân și văzu, în ochii lui nu amenințări, ci o loialitate veche și profundă, o loialitate care supraviețuis decenilor și exilului, rămânând intactă, se un metal forjat în cel mai fierbinte foc, și atunci, pentru prima dată de când fugeis, Adrian iși spius adevăratul num cu voster, iar sunetul acela iai, amplu pieptul de o emoție pe care nu o anticipezi, emoția de exista din nou, de fi recunoscut, de nu mai fi o fantomă ratăsind printre vai. Thain ascultă toată povestea, fără să l întrerupă, nodând din când în când cu o gravitate care arată că a nimic din si ozia, nu îl surprindea cu adevărat. Când Adrian termină, bătrânul rosti cuvintel care avea să schimbe totul. Există un om care poet depun mărturii împotriva lui Bastian, un fost guardian de la castel, Pinium Corwin, alăngat în noaptea atacului pentru sia piesă, a pus întrebări despre ordinel primit. Trăiește ascuns într-o cabană pe Dilurail de dincolo de rau, la câteva zile de mers, Thain mai adugă să în ultimele săptămâni reușeis și el să adun, prin vecii prietenii din castel, câteva dovzi, scris, not de plată către mercenarii, semnat cu sigiliul personal al lui Bastian care, singur, nu erau suficiente pentru el condamnă, dar alăturit mărturiei lui Corwin ar fi format, un dosar de netăgăduit. Adrian simți cam speranță, e probstință, se reaprind sia o flacără hranită de un vant neșteptat. Un martor și documente. Era exact de si avea nevoie pentru a țizi plasa care să-l prindă pe Bastian. Împreună cu Thain, trasară un plan. Adrian va pleca să o găsească pe Corwin, va obține mărturia lui, și se va întoarce la castel cu dovzile care s-o demas varul în fața întregii ai cărții, înainte ce termenul s-o expire. Dar planul avea o feli pe care Adrian o prevăzut dar sperez să o poată evita. Ilara nu putea pleca fără să îi spună, nu putea disperea din viața ei fără un cuvânt, nu după tot si împărsizera. Și totuși, ideea de ei o lua QLL îngrozia mai mult decât oris amenințări a lui Bastian. O găsi în siră asia la forja, curățând senușa din vatră, cu brațel gol și parul strâns la spate. O privi lucrând din lumina caldă a focului și simți cam inima
i se strange de o dragoste care e propil sufoca. I ai spius xe trebuie să plis cateva zail, xe există siva se nu poet aștepta. Ilara se opri din lucru, il privi drept în ochii și spius cu vosia asia de care, el se îndrăgostais fără lic. Atunci plec cutain. When Teresa Watergang, war chiod, Adrian protesta, argumenta, o implora să rămână în siguranță, dar elara il opri cu o singura propoziție care i te oris replica. Mi-am riscat inima pentru tain aldric. Nu voi da înapoi tocmai acum, când pericolul divine real. Și în ochii ei, Adrian văzu asia și determiner din prima dimineață, când o necunoscută il găsais sângerând la marginea parolului și decisiz, fără ezitare, să-i salvezi viața. Înțeles atunci să nu putea și nisi nu avea dreptul să o oprească, pentru că sau elara nu era genul de femeie care așteaptă în urma protejată de ziduri, în timp sau mulpi care îl iubește se pierde în necunoscut. Plecarea în zori, cu un mic sac de provizie și cu instrucțiunea lui, Thain trasait pi o bucata de piel, urmând drumuri, lateralnis prin păduri și pest diliori. Mergeau aniul langa altul, tăchiuții aniori, altiori schimbând vorbi usuar, menaiță alanj tensiunia, conștienția mandoi, sia fiecare, pazoia apropia atat, de adevărul care putea salva totul, cat și, de an pericol pi care, nu al puto anticipa pi de plen. Drumul spre cabana lui, Corwin dureis deja daua zail, și cu fiecare ora petrecută pi potasail în gust care, șerpiau printre, diliurail acoperit de păduri. Tăsiria dintre Adrian și Elara devenia tot mai grea. Elara mergea alături de el fără să se plângă, deși pișoarela o duro și proviziil se subsio, dar ochii ei se opro din si în si mai des asupra cipiului lui, cercetându-l suesia privaier pătrunzătoare care il facia pe Adrian să se simtă transparent. Știa că ei observa cam el se retrage, cam răspunsurea lui devin mai scurt, și că rabderia ei avea încapat pe care nu voia să-l testeze. Nu ai de gând să-mi spui unde mergem cu adevărat, nu ai așa? Spiuzi când se oprizera lângă împărausa și împălbărdu fiurile. Nu era fiuri, în glasul ei, ci o tristez liniștită care il taia mai adânc dicat oris reproș. Adrian o privi și simți cam cuvintele se lapta în pieptul lui. Mergem să găsim pisiniva care pot dovedi un lucru foarte important, spius el, și știa că era. În răspuns care nu spunea nimic. Elara nu insista, dar în tăsiria care urmă, Adrian simți cam distanța dintre ei crește, și asta el duria mai mult dicat oris rana. Ajansera la cabana în a treia zi, când sorel de după amiază se strecura printre crenjail anar copacii atat de deși, încat lumina ajungea la pământ în fașia subsirii. Cabana era mai degrabă o colibă ascunsă, într-o o poiană maică, cu pereții de lemn senușit de vrem și acoperișul acoperit de mușii. Arata se un loc în care seniva venis, să se ascundă de lum și riușais atat de bain încat lumea, uite schia seră. Există. Corwin apăru în prag, înainte să ei sobata, mana stanga strangand manărul anui chiusit de vanatoar. Iar priviria, trecând pest vizitatorii cu neîncrederia anui om care, numai primis pinaimeni de ani buni. Era un bărbat în jur de 50 de ani, dar peria mai în vârstă, siu părul sărtăiat scurt, o cicatrice lângă pe obrazul drept și ochii senușii care fixau, totul cu intensitatea anui animal obișnuit să fai vanat. Plecați, fu tot se spius, iar vocia lui era ruginii, de parcă nu o mai folosais de mult. Adrian iși înghiți frica și făcu un pas înainte cu pamile ridicate. Ei spius ca fuzez trimis de Thain, Chio bătranul faierar în indices drumul. La ozul numelui, siva tremura în privirea lui Corwin, o scantai, de recunoaster care nu dispăru complet, desi neîncrederea romeis. Thaini un om bun, mor mai fostul guardian, dar asta nu înseamnă că toții sei, pi care, i trimait sant la fel.
Minutel chiar urmara fiora, andans epuizant de întrebări și răspunsuri incomplete, în care Adrian încerca să îl convingă pe Corwin să vorbească fără să-și dezvalui identitatea, iar Corwin refuză să spună oris fără să știe exact ce-i fiște. Impasul peria, imposibil de depășit, iar Adrian simțea cam timpul se scurge cu fiecare secundă de tăsir incapățânată. Anacând, într-un gest de disperare calculată pe care il simțea să apie un salt în gol, ridica maneca cămășia de pe brațul stâng și el, întins spre lumina farava care pătrundia printre copacii, pe pielia din interiorul antebrațului, vizibilă dorselui care știa, unde să privească, se afla o cicatrice de naștere în forma unui semicirc întrerupt, marca familiei Ravenmore, transmisă din generații. În generații se ia, o pisit, vai pe care niciun falls, nu o putea reproduce. Adrian o părtes toată viața, fără să-i acord mai mult decât un gun tricator, dar acum, în poiana asia taciută, asia maica imperfecțiune, a pielia devenia singura dovadă care mai conta. Corwin privi cicatricia și chipul lui se schimbă să ia un săr lavit de fulger. Chiusitul lui căzut din mână, lavindu-se de prag cu un sunet metalic, și ridica ochii spre chipul lui Adrian, și în privirea asia senușii apăru recunoaștere, uimire și o emoție brută care nu avea nevoie de cuvinte. Excelența voastră, murmura Corwin, și vocia lui se frans pe acest cuvinte sia un pod veci sub o grutate prea mer. Dar dacă reacția lui, Corwin fu un șoc, reacția ilarei fu un catrimăr. Adrian simți mai întâi tăsirea ei, o tăsir cu o grutate diferită de toată cela de dinainte, și când se întors spre ei, sia se văzu ei sfași inima. Nu era furie, nu era frică, și o înțelegere bruscă și devastator care ei reașeza fiecare amintire într-o lumină complet nouă. Văzu cam Ducele ai se deschid, ușor, cam culoeria ai se retrage din obragi, cam mainail ei, asiliași maini care el ingrijasera și care ai se emplitizera, în noaptea sărutului, se strâng acum în pamni pe lângă corp. Tu ești, începu ei, și vocia era o șoaptă tremurandă. Tu ești Ducele. Nu era o întrebare. Era o constatare care conținea grutatia fiecare mențiuni pe care Adrian i-o spusese de când se cunoscuseră. Bărbatul pe care îl iubia, pe care îl sărută substil, pe care epășise cures grăjduri, era cel mai puternic om din regiune, stăpanul castelului prin care trecuseră, simpli servitori. Tăsirea care se așeza între ei canteria mai mult decât toate cuvintel posibil. Era o tăsir plină de intrigă distanță socială dintre o fiecă de fairar și un dus, o distanță pe care dragostea lor, o abolais fără să o ștai și pe care adevărul o reducia acum cu o brutalitate de netăgăduit. Adrian o privia pe ilara cu inima oprită, așteptând verdictul ei când condamnat care și ai acceptat sentința, incapabil să rostească vreun cuvânt, de apărare care să nu sun gol. Fu Corwin cel care raps acel moment suspended, cu o voz tremurând de urgență. Dacă Ducele era viu, spuse el, atunci nu mai avea rost să tacă. În noaptea atacului, Corwin se aflase de gardă lângă camera consiliului când văzus, cu proprii ochi, pe Lord Bastian dând ordin directă unui grup de mercenari înarmați. Cuvintel pe care le auzais fuseseră clar, nu lăsați niciun vestigiu, niciun martir. Fusese o sentință de moarte rostită cu același ton cam cu care Bastian comanda sine, și când Corwin, încercase doua zi să raporteze, fusese arestat, amenințat și alungat în miez de noapte cu avertismentul că dacă va vorbi, toată familia lui va plăti. Adrian ascultă fiecare cuvânt cu falsil încleștet și cu sângel fierbindu-i în vin. Acum avea totul, marturia unui martir ocular, combinată cu documentel pe care thain le adunase. Era suficient pentru a el demasca pe Bastian în fața consiliului.
dar trebuiau să ajungă la castel, înainte ca a termenul să expire. Timpul nu mai era un aliat, și un dușman la fel de periculos ca și trădătorul care ședea pe tronul furat. Plecarea de la cabana lui, Corwin, în zorii ai zilei următoare, tiu fostul gardian mergând câțiva pași în față, tăcut și vigilant. Dar Adrian abia îl observa. Toată ființa lui era concentrată pe femeia care mergea lângă el fără să lua bărăieșătum, fără să lua bișcă, fără să lua vorbișcă, fără să lua vecum, fără ieșătum, fără ei o bișcă mazitau, la gândobăcân. Pe lomoa la, Ilara mergea chiu spetel drept și barbia ridicată, chiu pașii hotărații care nu trădau nicio ezitare, dar tocmai această fermitate îl înspăimântă pe Adrian mai mult decât oristăsir, pentru că arată si a o femeie care lues deja o decizii în inima ei. Tăsirea dura ori întregi, pasând pe umerii ai lui se ia o armură de plumb. Siu fiecare minut în care ei nu ai vorbia, simția cam creștin el o panică sărdă pe care nu au experimentat niciodată, nici măcar în noaptea când fugeai schiu, sângele cărgându-i pe costa. Asia frica fusese pentru viața lui. Aceasta era pentru seva, mult mai prețios. Fu ebia la amiază. Când se oprizera într-un luminiș și Corwin se îndepărteze se ampulbărdu fiurail la un izvor, se ei tăsiria, se spars. Ilara se așezase pe o piatră chiu mai nail strâns în poală, și când în zile din urmă își ridică privirea, ochii ei nu conținau furia pe care el se pregătease să o înfrunte, se va mai greu de suportat. O rană deschisă, un amestec de durere și confuzii care o ei transforma chipul altădată luminos într-o hartă, a tuturor întrebărilor care o cinuiază toată noaptea. DC fu tot si spius la început, și asul cuvânt conținea grutetia a săptămânii de mențiuni. Apoi cuvintel venirea, nu striget, si înșir de întrebări rostait cu o voz tremurandă. DC ai lăsat să trică atâta timp? DC ai lăsat să cred cu ăștia în simplu călător? Fiecare siră petrecută la forge, fiecare poveste, fiecare moment în care am crezut că te cunosc, a fost totul o mențiune? Când ai sărutat sub stil, pe sine sărutai, Aldrich sau Adrian, pe fata de firar care te-a bandajat, sau o jucăriu care Ducele se amuză până să și recuperezi tronul. Ultimile cuvinte fiurasile care il fransera. Adrian simți cam si va se rup în pieptul lui, și când vorbai, vocia era o mărturisire smulsă din cel mai vulnerabil loc al ființei sale. Niciodată în viața mea nu am simțit mai eu însumi decât în lunail petrecut lângă tine, spiuzel, iar cuvintel tremurau de sinceritate brută. În castel eram un titlu, o funcție. Omenia se plecau în fața mea și îmi spuneau se voiam să od. Nimeni nu radia chiumain, nimeni nu mă sărta când greșim, nimeni nu mă privia așa cam mă privești tu, să api un om, nu să api o coroană. What go en apavi vamo da werken forward to erdag. One two in abi de priveses here. Protamba for fintafin a cell stana for in margatil watamarto lambit, a loputil amorbids out. A one there in dona bit of the face state of where the sire perono questavisto. Merventa. Avsjosto stradred webet the verde. Thus vabig westerarch var döds reservatiet or one another non for trevertivera shepherd. Inghiții gru, apoi continuă cu ochii fixați pe ei. Am tăcut pentru că mi-a fost frică. Nu de Bastian, nu de asasinii, si de momentul ăsta. De clipa în care ei afla sine, sunt și ei însită să mă mai vezi pe mine și ei vedea doar Ducele. Am tăcut pentru că fiecare zi, petrecută lângă tine să ia Aldrich era si mai adevărata zi din viața mea și nu eram pregătit să renunț la ea. Ilara îl ascultă fără să el întrerupă. Ciu buzele strans și ochii, amplandu-se treptat de o lucier pe care se luptă să o resină. Când el termină, ea rămase tăcută câteva clipe care părură o eternitate. Apoi vorbi, și sia se spius nu fu nici ierter, nici condamner, și în adeva care îl lavi cu forța egală. Eu sunt fiica, aniui firar dintr-un sat pe care
nisi hărțail nu l'arată. Tu ești Ducele cele mai puternice provinciei din regiune. Asta nu se schimbă, oricât de frumos sună cuvântul tău. Posia ai se Franț pentru prima dată, și în Asia fijură, Adrian văzutima AC mai profundă. Acum ești aici, pe drumuri, în hain de cercetări, și mă iubești. Dar si se întâmplă când te întorsi în castel, când ai din nou consilieri și bancete și domei de rang care se bat pentru atenția ta, cato se durezi până când fata de fairar divine o amintire plăcută din vremurail grel, lacrimile și coborau pe obragii, dar nu facu niciun gest să le ștergă, lăsându-le să cadă, să niște marciuria el, anei ai vulnerabilității, pe chiar nu o arată nimănui. Adrian simți cam fiecare lacrimă, i ard pieptul, înțelegea de an devenia tima asta, hrănită de secol de povești, în care nobilia jurau iubire eterna femeilor simple și le uitau la prima răscruz, intriselor politis. Elara nu se temia de un scenariu imaginar, ci de o realitate văzută repetându-se de-a lungul istoriei, de o regulă nescrisă care spunea și dragostea nu supraviețuiește granițelor de clasă. Atunci Adrian făcu singurul lucru care îi mai rămânea, înginându-și în fața ei, pe pământul de pădure, în hainele lui de cercetător, cu mainail batătorait, și eu lua mainail în ei lui, Elara tresari, privindu-el su ochii mari, iar el vorbi cu o voce care nu mai tremură. Jur, în fața ta și în fața lui, Corwin sia martyr, sia în ziua în care dreptăția va fi restabilită, ti voi piun langa main în fața întregii ai cărții. Nu sia o amintire, nu sia un secret ascuns în umbra castelului, sia fitueria mia diusesă, în fața tuturor, siu frontia ridicată și cu numele tău rostit cu mândri. Ai strans mainail mai ter, simțind cam digital mei, la început rigid, se dau în stransueria lui. Nu ți promit o viață ușoară, nu ți promit că lumea ne va accepta fără luptă, ți promit doar că voi fi același, care rămânsit lângă tine cu bășiții pe mâini și cu inima plină. Omul acela nu a fost o mențiune, Elara, a fost partia din mine pe care doar tu ai reușit să o vezi. Went, preveumile meu, asparia mate, o emilioaien, nolmet, cumbo, liumwan de jera, moi bilbiomen, wawazel wayaben asobex nonen, wale selben women. Poparafe mutali menel înret, dojelidoi flatsest. One povesti en petauchan. One dema kunst de noarar celuftenest. One afstendor kan waral shakbandoi. One for festival. Lone Island en remla gaben demi zelin benhotos. One was at Sintilisten dontel undrabus. One sena recondrabus saulus, the Martians. One says it's only yabilin. Whether it the revolver savi bebas and lobus sudos. Doramaz in Lugrosa, Atezablises, Olunda, Naujimanlu. Elara il privilang, Q lacrimae lucent pi obragiai și Adrian văzucam, in ociai se dius, o batali picher, el nu o putea castiga Q cuvinte, și dor Q timpul și Q, faptel ker evose ermis. Dar când și elibra o mană din stransuaria lui și ai o pius pi obraz, Q o atingere care era în același timp ierter și avertisment, Adrian știu că nu o pierdius. Ridică-te, șapti Q vosia sparta dar fermă, duci nu ingenanciza în fața faierelor. Adrian se ridică, dar nu ai dădu drumul maniai, și nu ai o retrace. Rămasera fața în față, Q digital impletit, Q tot adevărul și tota, dureria și tota speranța, suspendate intra ei de lanmazelan. Un pod fragil piquera mando alejo cel traversează împreună. Castelul Ravenmore se profila la orizont, sia un iuriaș de piatră adormit, Q turnurail senușii tain serul, anei dimineții, încărcate de nori groși care amenințau furtuna. Adrian, Elara și Corwin agensiseră, în zoriai ultimei zail din terminul de traizesi, Q trupurail epuizate de drum și Q hainele păteit de noroi, dar Q o hotărar, în ochii picher, nisio obosiala nu o putea stinge. Din dialul picher se opriseră, să sărsetiz castlul,
Vedo deja ce el porțail principale erau inchais și garda fuzeis triplata. Soldații în armuri stăteau postații la fiecare intrare, Q sulis in dreptate spriser. Bastian stai, murmură Corwin Q oci îngestrații. Saiten dispuniria garzilor Q experiența, anui care patrulez asiliași ziduri ani dezail. A fost avertizat că tiu se liviu, Adrian simți cam în val de ghiță, ai se ridica dia lungul coloanei vertebrae. Dacă Bastian știa, fiecare intrare era o capcană, iar oris incercer dia patron de pe față ar fi fost sinucider. Și totuși, dincolo de AC ziduri, Consiliul Ducal se adună probabil chiar în asil momente pentru ceremonia chiar urmă, să-l facă pe Bastian Stepan legitim pentru totdeauna. Există altă cale, spus Corwin, și în vocea lui răsună o notă de speranță amestecată cu nostalgie. Pe vremea bunicului tău, a fost construită o trăsire ascunsă prin zidul de est, folosită de servitorii pentru a adus proviziai în timpul asedialor. Intră prin stanca de langă și ies în grădinail interior. Ucinii au știut vreodată de ei și sunt sigur si aici, Bastian nu anul dintre ei. Adrian privi spre zidul de est, unde stanca se îmbina cu zideria vecii. Acum, Stein se săcot, distinge conturul anei discaiderii maschet de idera și de moci. Era un risc enorm. Dacă pasajul fusese descoperit, ar fi fost princiseia, într-o curs fără ieșire, dar era singurul risc care le mai rămânea. Se strecurara pe malul rolului, în momentul în care norii se sparsiră și o ploidisa începu, se bata pământul, acoperindu-le pașii. Adrian mergea primul, cu inima batandu-i în gat, simțind pietrel umid alunecându-i sub pișoar. Elara il urmă de aprop, cu o mană pe peritela de stanca și cu silaltă strângând marginia mentalei lui, iar chiar intenționia asia maximă. Adrian simți caldura degetelor ei, sia pe o promisiune taciută sia nu era singur. Asajul era exact unde Corwin spusese, o deschizatura îngustă sub mantia disa de aidera, ducând într-un tunel scând sapat în piatră. Înaintarea pe întuneric, cu mâinile pe pereții, respirând aerul statut, chiar mirosia a pământ, umd, și cu fiecare pas simțo cum se apropie de un punct din care nu mai există întoarsări. Când lumina apăru în capătul tunelului, Adrian se opri și inspiră adânc. Stein că amul care va ieși de cealaltă parte, nu va mai fi niciodată Aldrich, va fi Adrian de Ravenmore, și toate consistențele acestei identități avea să cadă asupra lui, cu o greutate pe care nu o mai putea amana. Ieșirea în grădinail interior, în spatele unui zid de trandafiri sălbaticiți. De acolo, prin coridor lateral pe care Corwin le cunoștea din anii de gardă, se strecurară neobservații până la ușile mari de stejar el saliai Consiliului. Prin crapatura ușilor, Adrian văzu sina, chiar aiai prin Sangel. Sala era plină. Consiliul ducal stătea la locurii în semicircul de scon sculptat, în mantia ceremonială. La capătul salia, pe tronul care fuseze al tatălui său, stătea Bastian. Purta o tunică de catifia neagră brodată cu fer de argint, și pe cipul lui se sitia, în triumf pe care nu se mai obosea să-l ascundă. În herald anunță cu glas solemn începutul ceremoniei prin care Consiliul urmă să declare ducatul vacant și să transfer titlul lui, Lord Bastian de Ashworth. Adrian împins ușil cu ambele mâini. Lemnul greu se lavi de pereții cu un icu care opri oris sufler în sala, pașind din lumina candelabrelor, îmbrăcat în hainele sărpeit de îngrijitor de cai, cu parul ad lipid de frunte și noroi pe sisme, traversă sala mer cu pașii care răsunau pe deilseia laviturii de siocan. Fiecare pereche de ochi se fixă asupra lui cu expresia trecând de la confuzii, la neîncredere și de la neîncredere la uimiota. Chipul lui Bastian fu cel care îl răsplăti pentru fiecare zi de umilință. Culoarea i se scurs din obraz, lăsându delo de an alb senușu care nu putea fi confundat cu altceva decât teroarea unui om care ved cum totul se prăbușește.
buzelo ai se mișcarea fără sunet, iar mâinile se strânseră convulsiv pi, brazelul troniului de parcă ar fi încercat să se agațe de ultimul fragment de puter. Corwen pași înainte și, chiuvosia anuium chiar aștepteis lunii, să rostească acest cuvinte. Depius marciuria în fața Consiliului. Povesti cu detalii precise se văzus în noaptea atacului, ordinul direct dat de Bastian mercenarilor, locul exact din castel unde fusez rostit, și amenințarea chiar il forțaseră în exil. Adrian scos apoi documentel adjunat de Thane, registră de plații secret cu sigiliul personal al lui Bastian, chiar confirmau fiecare cuvânt. Mențiuni, strigă Bastian, ridicându-se de pitron cu o mișcare chiar trădă mai multă panică decât indignare. Acest om un impostor adus seama de femis, dar vocea se frângea, mâinile tremurau vizibil, iar membrii Consiliului schimbau priviri chiar spuno totul fără cuvinte. Când anul dintre consilierii si mai vârstnici seru verificarea identității prin marca de naștere a familiei Ravenmore și când cicatricia în forma de semiscerc fu confirmată de trei martori independenți, soarta lui, Bastian fu pesetluită. Garda ducală se repoziționa în jurul seliai cu o disciplină, chiar nu admitia ambiguitate. Capitanul Garziai, un om cu cicatrici de război chiar servais familia Ravenmore toată viața, se apropii de Bastian și îl escortă, de pitron cu o fermitate imposibil de contestat. Bastian se zbatu, strigă, amenință, dar cuvintel lui se pierdo deja, se a altaimile răbăfnirii el, anii ai furtunii chiar se stingi, și când iușail celulei se incizera în urma lui, liniștea chiar cobori peste sala, merfu si mai adanca, picher Adrian o ozais vriodată acolo, se termines. Adrian, stând în mijlocul săliai, în hainele lui de cerșetor, simți cam genanciai, ai se anmoi sub grutetia imensă e iușurariai. Se întor și o cotă din priviri pielara, chiar rămăseiz în pragul iușilor mari, și când ochilor se întâlniră de langul aseliai săli plain de nobili uimiți, Adrian văzu în privirea, ei se va se inicio Coroana nu ar fi putut compara. Mandria taciută a anii femei chiar crezius, in el când nimeni altcineva o facius. Sala mera castellului Ravenmore nu fusez niciodată atât de plaină și atât de taciută, in același timp. Candelabrele ardou cu flacari tremurand chiar aroncau umbrelanghi piperiția de piatră, iar membrii ai Consiliului rămăseseră însepeniții pisconele lor, incapabili să proceseze sia se tocmai se petrechius. Ducele lor, picher il crezusera mort, stetia viu în mijlocul seliai, imbrăcat în zdrenț, și tocmai dimonte si mai ambițioasă trăderi din istoria ducatului, dar Adrian nu se uita la ei. Privirea lui era fixată pe silueta ilarei din pragul iușilor mari, și în pieptul lui se ridica un val de emoții chiar nu mai avea nimic de a face cu tronuri sau cu justiții, si doar cu femeia chiar oi ai salvase viața în toet censurail cuvântului. Capitanul Garzii se apropie și se înclină adânc, oferindu-i mantia ceremonială și invitandu-el să ocupe tronul. Adrian privi mantia, catifia purpuri brodata cu făr de aur, asia și pichero pertes title său, și simți grutetia aselui țesut în palmelo batatorait, dar în loc să se îndrept spre tron, facu un lucru picher nimeni nu el anticipa. Se întors spre alara și traversă sala, nu chiupa și anui dus chiar și revendica dreptul, ci chiupa și anui barbat chiar merge spre singura persoană chiar cantiză. Ilara stătea nimișcătă în prag, coplașită de tot se petrisia. Sala esiasta imensă, cu tavanele pictate și coloanel de marmură, cu nobilii în mantiai de ceremonii, era o lume chiar nu credea să ar dreptul să exist. Era fiica anui fairar, avea mâinile aspre și rochia si mai bună era si părtată de Paște, și totuși, Ducele mergea spre ei, în fața tuturor, cu o privire fără nicio ezitare. Când ajuns în fața ei, murmurel se stinseră complet. O lua de mână și o condus spre centrul salia și deși degetele ei tremurau,
pașii nu se poticniră. Se opri în fața troniului, dar nu se așeza. În schimb, cu toții prezenții privind cu sufletul la gură, Adrian ingenunși. În murmur emit străbatu sala se ia un val. În Dius nu ingenuncia dicat în fața regelui sau a lui Dumnezeu, iar gestul spargea fiecare regulă de protocol. Dar Adrian nu vedea nobilia, nu ozia murmurele. Vedea doar ochii elarei plini de lacrimi și în ei găsia tot curajul de care avea nevoie. Elara, spus el, și vocia răsună clară în tăsirea săliai. Mai găsit sangerand pe malul anui parau, fără nium, fără viitor. Emai hranit, emai vindecat, emai pus la mancă când, aș fi preferat să mă ascund, și emai iubit fără să știai sine sant, fără să sirai nimic în șam. Vocia ai sei Franz, și în esia fijură, Elara vazu nu, andius, sia barbatul care tremura de frig, în patul din speteli forgei. Emei tretat sia pe în Rege când nu eram decat în cerșetor, și acum, în fața tuturor, iți săr sia si, nu am îndrăznit să ți săr, în nisio sera petrecută langa forja. Scos de la gata în el simplu părtat pe un șnăr de pil din noaptia, în care fugeais, în ilul mamei sale, singurul obiect salvat din viața de dainante. Fii ai sosia mia, fii ai diusesa de Ravanmor. Nu pentru că eu sunt dius, si pentru că tu ești femeia care Emma nove, învățat si, înseamnă că adevărat să fii demn de un titlu. Lacrimil curgeau pe obrajii ai, ilarei fără opraier, iar în sala nu există o singură pirice de ochii ascată. Ea îl privi îngenuncit cu ineliul întins în palma bătătorită, și în esia clipa toată distanța socială, toet regulail care ar fi tribut soi se perse topisera, sapada sub un sor pria puternic. Da, șopti și cuvântul răsună în sală, merchea cel mai puternic jurământ rostit vreodată, intră esi pereții. Da, Adrian. El se ridică. I-ai pius inelul pe dighet cu maini tremurande de ferisair. Apoi o trez, spre el și o sărută acolo, în fața intrigii cărții, sfidant prin simplul act de a iubi o femeie eliasă nu de politică, și de inimă. Când buzele lor se desprinseră, sala erupse în aplauz pe care esi pereții, nu le mai auziseră de generații. Lunil care urmără, transformarea ducetul. Adrian, marcat de experiența vieții trăit printre ominia de rând, guvernă cu o înțelegere pe care niciun dius dinaintea lui nu o aviusez. Porțail castelului se deschidă acum săptămânal pentru audienți în care oris se tin putea vorbai direct cu Ducele, fără intermediari. Ceremonia de nuntă, ținută într-o zi de toamnă când sorelii lumina dilurail cu o lumina ori, rescris regulail ducatiului. Pentru prima dată, nobilii și țăranii stăteau la oaltă în sala mer, servind de la aselia și miz, într-o celebrare care ștarghia granițel trasat de secol de tradiții. Tain și-ai corwin fiora așezați la masa de onoar, părtând pe piept medalioain de argint oferit de Adrian S.S.M. al recunoștinței veșnais. Elara, acum ducesă de Ravanmor, stătea lângă Adrian într-o roci de mateis alba, dar nisio roci nu putea conferi sia si i poseda deja din naster. O nobleță a caracterului, un curaj care nu siria permisiun și o capacitate de a vedea, în oamenii nu sia si aratau, sia si erau cu adevărat. Spre seară, când muzica răsună și oamenii ai dansau sub stel, Adrian o trece pe Elara în grădina cu trandafiri plantată de mama lui. Acolo, departe de ochii, o cuprins în braț și o ținu strâns, simțind cum inima ei bătea lângă a lui în ritmul descoperit în noaptea primului sărut. Știai se mi-ai spus în dimineața când m-ai găsit lângă parau? Murmura el cu buzel în parul ai. Elara zambi, ești în siguranță acum. Adrian o strâns și mai ter, cu lacrimi pe care le lasă să cadă liber. Abia acum e adevărat, șopti el. Abia acum, lângă tain, sunt cu adevărat în siguranță. Elara ridică privirea, și în ochii ei caprui, luminații de lună și de torț, Adrian văzu reflexia întregii lor povești,
de la malul parolului până la sala troniului, andi ingenancis în fața, anei ai fit de fierar care il tratase sa pe, an rege, maltinainte de a ști ca era anul, și înțelise ea adevărata nobleță, nu locuiz niciodată, in Coroan sau in selail casteller. Locuiz in tot dona, in mainail care vindica orani, in rasul care lumina o forgia intunicata, in inima care aiubia fără condițiai, in vocia care spunea, ești în siguranță acum, aniui necunoscat lăsat de sorta pe marginea drumului. Te-ai bucurat de poveste? Atunci abonează-te la canal și apasă clopoțelul pentru a urmări mai multe povești captivante și emoționante. Sprijinul tău este esențial pentru a continua această călătorie uimitoare împreună. Te aștept la următorul video.